După atâtea grozăvii care mai sunt și înaintea celor ce vor fi, noi cei simpli și cei buni de pe pământ vrem o altă ordine de zi. Recunoaștem, sunt probleme fel de fel, se tot de pielea unui urs, dar înaintăm solemn acest apel, dar înaintăm acest recurs. Viața noastră unde e? Viața noastră ce-ați făcut cu ea? Viața noastră unde e? Viața noastră ce-ați făcut cu ea? În cuprinsul tablei noastre de valori, peste aur și argint și diamant, pentru noi, ca simpli muritori, viața-i lucru cel mai important. Viața noastră parcă n-are niciun rost, viața noastră e un ban de schimb. Pe pământ noi oamenii o ducem prost și murim absurd și la netimp. Dacă-i bal, atunci să fie totuși bal. Protestăm în modul cel mai crud, nu vrem milă sau concediu medical, vrem să ne înscriem la cuvânt. Viața noastră unde e? Oh, ce-ați făcut cu ea? Viața noastră unde e? Ce-ați făcut cu ea? Haideți să uităm să viețuim urât, mai avem pe lume ce iubi, și sătui de surogate până-n gât, să refacem ordinea de zi. Dacă-i bal, atunci să fie totuși bal, și un ceai să fiarbă în ibric. Puneți viața voastră punctul principal și în rest să nu vorbiți nimic. Viața noastră unde e? Spuneți unde e? Ce-ați făcut cu ea? Unde e? Viața voastră unde e? Ce-ați făcut cu ea? Viața